și au intrat împreună cu el în temniță 2 tineri. Acești tineri erau sclavii regelui. Unul dintre ei lucra în brutărie, iar celălalt îi umplea paharul cu vin. Regele a auzit ceva de ei, cum că ar fi furat sau că ar fi plănuit ceva. A auzit că ceva este în neregulă cu ei, așa că i-a închis și i-a închis în aceeași cameră cu Iosif. Cei 2 tineri au fost impresionați. S-au uitat la Iosif, la manierele lui, caracterul lui, la rugăciunile pe care le făcea și au realizat că nu este un simplu om. Într-o seară, cei 2 au avut niște vise care le-au rămas în minte. Și a zis unul dintre ei: eu m-am văzut storcând struguri pentru vin, iar celălalt a zis: iar eu m-am văzut purtând pe cap pâine din care mâncau păsările. Vestește-ne nouă tâlcuirea acestora, căci te vedem pe tine dintre binefăcători. A zis Iosif: nici nu vă va sosi mâncarea cu care voi sunteți hrăniți, că eu vă voi și vesti tâlcuirea înainte ca ea să vă vină. Aceasta face parte din ceea ce m-a învățat Domnul meu. De ce a ales Iosif abordarea asta? Pentru a-i asigura că interpretarea lui este 100% adevărată, bazată în știință și nu este o simplă ghicitoare imprecisă. Și avea să le demonstreze asta precizându-le ce mâncare urmează să primească înainte ca vreunul dintre ei să o vadă. În același timp, înainte să le arate abilitatea miraculoasă pe care o avea, a vrut să-i atribuie totul lui Allah și să le prezinte religia pe care o avea. Astfel, ceea ce s-a întâmplat nu a fost doar despre acea interpretare, ci a fost o șansă de a răspândi adevărul și a invita pe ceilalți la a-l urma. Eu am părăsit religia unui neam ce nu crede în Allah și care tăgăduiește viața de apoi. Iosif nu se referea la tatăl lui și la familia lui, ci se referea la triburile din împrejurim cu care avea contact. Existau oameni în jurul lor care nu credeau și urmau pur și simplu niște tradiții și niște credințe care nu aveau nicio bază, erau doar moștenite. Iosif le spunea celor 2 că a respins toate aceste credințe și tradiții care existau în jurul lui și a ales purul adevăr. Și eu am urmat religia strămoșilor mei, Avram, Isaac și Iacob. Nu se cuvine să-i alăturăm lui Allah nimic. Aceasta este din harul lui Allah asupra noastră și asupra tuturor oamenilor, însă cei mai mulți dintre oameni nu aduc mulțumire. O, voi, tovarăși ai mei de temniță, oare domnii risipiți sunt mai buni sau Allah cel unic, stăpânul atotputernic? Nu adorați afară de el decât niște nume pe care le-ați născocit voi și părinții voștri și cărora Allah nu le-a pogorât nicio dovadă. El v-a poruncit să nu-l adorați decât pe el. Aceasta este religia cea dreaptă, însă cei mai mulți oameni nu știu. Cei mai mulți oameni nu știu și nici nu prea vor să știe. Nu interesează, dar Dumnezeu ne-a spus să nu-L adorăm decât pe El și asta este cât se poate de clar. Judecata nu este decât la El și nimeni nu ne poate ajuta cu adevărat în afară de El, nici în această viață și nici în cea de apoi. De aceea ar trebui să fim foarte atenți la credințele și la actele pe care le preluăm, chiar și dacă vin de la persoane apropiate. În general, nu este nicio problemă cu tradițiile și obiceiurile culturale. Fiecare are un loc din care vine și o cultură. Totuși, când acestea contrazic sau încalcă ceea ce Dumnezeu ne-a învățat, atunci devin o problemă foarte mare. Iosif le-a prezentat religia lui Dumnezeu și i-a chemat către ea. Allah ne-a făcut cunoscute câteva propoziții din discuția lor, dar desigur că a fost mai mult de atât și au avut o conversație mai complexă. Acum Iosif urma să le ofere ceea ce au cerut, și anume interpretarea viselor. O, voi, tovarăși ai mei de temniță, unul dintre voi va da stăpânului său să bea vin, cât despre celălalt el va fi răstignit, iar păsările vor mânca din capul lui. S-a hotărât treaba asupra căreia voi îmi cereți sfat. Deci, unul dintre ei avea să fie eliberat și întors în slujba lui, iar celălalt urma să fie răstignit. Allah a decis asta și nu exista cale de schimbare. Și a zis el apoi către acela dintre ei despre care credea că va fi slobozit: pomenește și de mine stăpânului tău. Iosif i-a spus celui care avea să fie eliberat să-i povestească regelui de el, să-i spună de motivul pentru care este acolo și de faptul că este nevinovat. Dar șeitan l-a făcut să uite să-i amintească stăpânului său și el a rămas în temniță câțiva ani.
Șeitan l-a făcut să uite de Iosif și asta s-a întâmplat doar cu voia lui Dumnezeu și din înțelepciunea lui. Privind această situație, învățații ne aduc la cunoștință două motive pentru care Iosif a fost lăsat încă o perioadă de timp în temniță. Unul dintre ele, care este cel mai clar și cel mai simplu, este că asta a fost din înțelepciunea lui Dumnezeu și că a fost parte din plan și din ceea ce trebuia să se întâmple. Apoi învățații ne spun că ar mai putea fi un motiv. Dar, oricum, și în spatele acestui motiv stă înțelepciunea lui Allah și planul lui măreț. Bazat pe o narațiune, aceștia spun că în momentul în care Iosif i-a cerut acelui prizonier să-l menționeze regelui, îngerul Gabriel l-a vizitat și a avut o conversație cu el. O, Iosif, când frații tăi te-au aruncat în acea fântână, cine te-a salvat? Iosif a răspuns, Allah. Când ai fost vândut în piață, cine a ales acei stăpâni pentru tine? Iosif a răspuns din nou, Allah. Când acea femeie te-a sedus, cine te-a salvat atunci? Allah m-a salvat. O, Iosif, și ce te-a reținut acum să-i ceri ajutorul tot lui Allah? Învățații spun că Iosif a petrecut în total între 3 și 9 ani în temniță. Apoi ceva s-a întâmplat. Dumnezeu i-a trimis un vis regelui. Și a zis regele, am văzut 7 vaci grase pe care le mâncau 7 costelive și 7 spice verzi și altele 7 uscate. O, voi dregători ai mei, dați-mi mie sfat asupra vedeniei mele dacă voi știți să tâlcuiți vedenia. Și au răspuns ei, vise învălmășite, iar noi în tâlcuirea viselor nu suntem pricepuți. Și a zis acela care fusese slobozit dintre cei doi și și-a adus aminte după vreme, eu vă voi vesti tâlcuirea acestora, deci trimiteți-mă. Când a auzit de cererea regelui cu privire la visul avut, cel care a fost eliberat din temniță și-a amintit de Iosif și a pornit către el. O, Iosif, iubitorule de adevăr, tălmăcește-ne nouă despre 7 vaci grase pe care le mănâncă 7 costelive și despre 7 spice verzi și alte 7 uscate, ca să mă întorc la oameni pentru ca ei să știe. Iosif de îndată i-a oferit interpretarea și a zis, o să semănați 7 ani unul după altul cu hărnicie, dar ceea ce se cerați să lăsați în spice afară de puțin din care o să mâncați. Veți avea 7 ani plini de abundență, dar să nu consumați din ceea ce strângeți decât ce aveți nevoie. Restul trebuie să puneți deoparte. Apoi vor veni după aceea 7 ani aspri în care veți mânca ceea ce ați strâns pentru ei mai înainte, afară de puțin pe care îl veți păstra. Apoi va veni după aceea un an în care oamenii vor avea parte de ploaie înbelșugată și în care vor stoarce. După acei 7 ani generoși, veți avea 7 ani grei de secetă. Veți consuma din ceea ce aveți, din ce ați pus deoparte, în afară de puțin. Iar acel puțin îl veți păstra pentru a planta după ce trece seceta. Dumnezeu nu doar că l-a binecuvântat pe Iosif cu capacitatea de a interpreta acel vis, dar i-a oferit și soluțiile potrivite pentru ceea ce avea să se întâmple. Bărbatul s-a întors la rege cu semnificația visului și cu soluțiile primite, iar regele a fost foarte impresionat. Și a zis regele, aduceți-l la mine. Iosif a fost chemat la rege și sigur că s-a bucurat. Însă, inițial a refuzat. A refuzat deoarece situația lui era încă nerezolvată. Iosif a fost acuzat de ceva ce nu a făcut și lucrurile nu au fost clarificate. Așa că a refuzat să iasă din temniță înainte să-și dovedească nevinovăția. Și când a venit solul la el, i-a zis Iosif, întoarce-te la stăpânul tău și întreabă-l, ce au avut muierile care și-au tăiat mâinile? Stăpânul meu este bine știutor al vicleniilor. Iar aici, când a zis stăpânul meu, s-a referit la trezorier, la Aziz. Cu alte cuvinte, Iosif a zis, întoarce-te la rege și spune-i să le aducă pe acele femei care și-au tăiat mâinile, să-l aducă și pe trezorier și să-i întrebe de situația mea. Trezorierul va ști despre ce e vorba și în acest fel se va afla adevărul. Privind această situație, profetul Muhammed, pacea fie asupra lui, îl laudă pe Iosif. A spus că dacă el ar fi stat atât de mult timp în acea temniță, i-ar fi răspuns de prima oară mesagerului care a fost trimis de rege pentru a le libera. Profetul Muhammed, pacea fie asupra lui, a spus asta din modestia pe care o avea
și în același timp ne-a îndemnat să-l admirăm pe Iosif pentru statornicia și demnitatea de care a dat dovadă. Mai departe, regele a adunat acele femei și le-a întrebat: spuneți-mi, ce s-a întâmplat cu Iosif? Am auzit multe povești și vreau să aflu adevărul. Și le-a zis lor: care a fost pricina ce v-a împins pe voi să încercați să-l ispitiți pe Iosif? Au răspuns ele: Allah să ne ferească, noi nu știm nimic rău despre el. Apoi trezorierul Al-Aziz a fost chemat și el și a spus același lucru. Știu despre ce vorbiți, dar Iosif este nevinovat. Și a zis muierea lui Al-Aziz: acum adevărul este limpede. Eu am încercat să-l ispitesc în pofida voii lui, însă el întotdeauna a spus adevărul. Femeile au mărturisit. Soțul meu a mărturisit și el și mărturisesc și eu. Totul este clar și limpede. Iosif este complet nevinovat. Iar privindu-l pe soțul meu, vreau să știe că răul pe care am vrut să-l fac, nu am reușit să-l duc la capăt. Da, am încercat și sunt vinovată de asta, dar acea faptă nu s-a întâmplat niciodată. Aceasta ca să știe că eu nu l-am hainit în absență și că Allah nu călăuzește viclenia celor haini. Eu nu mă dezvinovățesc pe mine, căci sufletul este înclinat către rău, afară de cel pe care îl păzește Domnul meu prin îndurarea lui, căci Domnul meu este iertător, îndurător. Auzind toate astea, regele a devenit și mai impresionat și mai interesat de Iosif. Și regele a zis: aduceți-mi-l, căci voiesc să-l păstrez lângă mine. Iosif a fost scos din temniță și condus către rege cu o reputație impecabilă. Și când a vorbit cu el, i-a zis: de astăzi tu ești pentru noi cu putere și de încredere. A zis Iosif: pune-mă pe mine peste hambarele țării, căci eu voi fi bun păzitor și priceput. Iosif i-a demonstrat regelui că este foarte competent, i-a demonstrat că este sincer, că este corect și că se poate baza pe el într-o așa măsură încât regele a luat decizia de a încredința totul. Iosif, mi-ai câștigat admirația și încrederea. Singurul lucru pe care îl mai vreau este scaunul meu. În rest, tu te poți ocupa de toate. Astfel i-am dat noi putere lui Iosif pe pământ și i-am îngăduit să se așeze în el acolo unde voiește. Noi îl cuprindem cu îndurarea noastră pe cel care voim și nu lăsăm să se piardă răsplata binefăcătorilor. Și imediat după asta, Dumnezeu ne amintește: iar răsplata din lumea de apoi este chiar și mai bună pentru aceia care cred și sunt conștienți de mine. Acum, Iosif a primit această oportunitate și în același timp a primit și o uriașă responsabilitate. Însă o responsabilitate pe care avea capacitatea să o ducă fără probleme. Cei 7 ani despre care Iosif vorbea au început. Dumnezeu i-a binecuvântat cu foarte multe roade și oamenii au trăit în abundență. Și totuși Iosif știa ce urmează, așa că a pus la dispoziție pentru consum doar strictul necesar. După această perioadă de abundență a venit și dificultatea, iar seceta nu a lovit doar Egiptul, ci a lovit și celelalte țări din împrejurimi. În zonă mâncarea era puțină și s-a scumpit foarte tare. S-a scumpit atât de tare încât oamenii nu și-o mai permiteau. Dar nu și în Egipt. În Egipt, mâncarea era destulă și prețul era normal, accesibil pentru toți. Aceasta fiind situația, Iosif a adoptat strategia de a oferi fiecăruia o anumită cantitate limitată, astfel încât ceea ce dețineau să ajungă pentru toată lumea și să nu profite cineva de situație și să cumpere o cantitate foarte mare de la el la un preț normal, iar apoi să o vândă mult mai scump. Iosif a vrut să se asigure că va avea o porție pentru fiecare om care îl va vizita în această perioadă dificilă. Și dacă cineva susținea că avea nevoie de mai multe porții pentru ceilalți membri ai familiei, trebuia să vină împreună cu ei pentru ca Iosif să-i vadă. Această secetă a lovit și Palestina. Și cine înlocuia oare acolo? Familia lui Iosif. Palestina a fost și ea lovită de această criză, iar familia lui Iosif se afla în dificultate. Așa că cei 10 frați s-au decis să pornească spre Egipt.